Vasile Lugașu, trebuie să recunoaștem că frumusețea este un atu foarte important. Lumea fiind literalmente nebună după topici precum cine a purtat mai bine. Site-uri sunt create pe tema hot or not. Eu pot să spun că sunt mândru că fac parte dintr-o organizație care susține bărbații frumoși precum eu. Ce-i locul ăsta? Știre de ultimă oră. Alan Harper a fost ales conducător al Clubului Bărbaților Frumoși. Oh, eu, domnilor, dar de ce această decizie? Ești arătos, într-un mod fraudulos. Este incredibil! Excelentă treabă, mamă! Ai creat un zeu. Acum că sunt liderul unei organizații atât de prestigioase, cred că sunt pregătit și, da, cei de la revista Bărbaților Frumoși cred că au o nouă vedetă pentru copertă. Fraudă! Incredibil! Ești un infam al societății moderne! Mi-am dorit, dar trebuie să fac de coperta aia. Este singurul loc în care vocea mea nu contează. Ai nenorocit familia! De salvament! Spălați-o că se zângăiți! Măi! Domnilor, vă rog, adică aceasta nici măcar nu este o competiție și eu deja am câștigat. Blasfemie! Vei plăti pentru asta. Tu crezi că noi nu avem ce arăta? Știre de ultimă oră. Alan Harper a fost destituit din funcție. Pentru aroganța de care a dat dovadă. Pentru prostia profundă. Și pentru lipsă de colegialitate de care a dat dovadă. Ce? Dar nu puteți să faceți asta? Voi aveți nevoie de un lider. Cine o să mă înlocuiască? Charlie? Ce? Ești un tip al naibii de sexy! Într-adevăr! Ce? Nu! Nu se poate! Nu! A fost doar un coșmar. Ei, dacă tot ne uităm atât la televizor, măcar să fie ceva educativ. Stați aici! Începe